Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi am să vă arăt cum putem vopsi ouăle de Paști, astfel încât rezultatul să fie unul reușit. Pentru început, luați ouăle și spălați-le în apă călduță. Pentru a obține culori mai intense, vă recomand să cumpărați ouă albe. După ce le-ați spălat bine de mizerie, luați o oală cu apă rece, adăugați sare și puneți ouăle în oală. Lăsați-le să fiarbă la foc mic timp de 10-12 minute. Țineți cont de acest timp abia după ce începe să fiarbă apa. După ce au fiert ouăle, le-am scos într-un bol cu apă rece. Astfel, coaja se va desprinde mai ușor în momentul în care le vei servi. Acum să trecem la partea în care vopsim ouăle. În acest moment, va trebui să respectați indicațiile de pe plicurile cu vopsea achiziționate. În cazul de față, eu va trebui să amestec 700 de ml de apă fierbinte, cu 5 linguri de oțet de 9 grade și la final voi adăuga pliculețul cu cei 5 ml de vopsea. Așezăm ușor ouăle în lichid cu ajutorul unei linguri și le lăsăm aproximativ 4 minute sau în funcție de intensitatea culorii dorite. În momentul în care am decis să scoatem ouăle, trebuie să avem pregătit o hârtie absorbantă pe care să așezăm ouăle colorate. Urmând aceiași pași, voi proceda la fel și cu celelalte culori pe care le-am ales pentru a vopsi restul de ouă. La final, pentru a obține un luciu frumos și pentru a ajuta ouăle să se păstreze mai bine, le-am stropit cu un ulei alimentar și le-am frecat cu o hârtie pentru a absorbi excesul de ulei. Sper că v-a fost de mare ajutor acest tutorial și vă urez un Paște fericit alături de cei dragi. Eu am fost Claudiu Vaida, pe data viitoare!